Dic, bă, ce bureni au crescut în grădină, mă. Ai, ticule dragă. Păi numai priveliște $1.000.000. No, dați acolo ratele la bancă, nu mai ce și cum și ăsta, dați la bancă, stați acolo în chirie, stați acolo pe bloc să miroase, când arde unul pe păraia să miroase la tăți, în bloc, că noi suntem mai proști, noi stăm aici la țară. Noi suntem mai proști, noi stăm la țară aici. Mai o găină, mai o capră, și cu 2 și cu 4 picioare. Voi stați acolo la bloc, numai bătrânii cu țiganii. La bloc. Că noi n-avem aici. N-avem nici ce să trăim. Ce să facem? Năcăjiți și noi. Năcăjiți. Stați acolo, dați ratele la bancă, dați chiria. Că vi rușine să puneți mâna pe sapă, pe stiloul ăla cu coadă lungă. Vi rușine. Nu las că dacă vi rușine, are cine aici să lucră. Stați acolo la blocuri, la oraș. Ca pe vă dă mumu, primăria. Noi suntem mai năcăjiți aici la sat, ni dictum cireșului. Ni mă... Păi ce bureni se astea? Ce bureni au crescut pe aici, mă? Ce bureni se astea? Ăștia de la bloc, cu țiganii și cu bătrânii. Știți ce bureni se astea? Nu știți ce bureni sunt.